Deci bun, salutare tuturor, numele meu este Gelu și nu știu ce, m-am luat acum niște gânduri și niște idei să fac vlog cu transformarea E46-ului și nu știu că, zici că regret puțin că n-am făcut cu E92-ul, care a avut o transformare relativ mare și hai să fac acum. Nu am filmat ieri, că doar azi mi-a venit gândul. Dar astăzi acum ducem mașina la pregătit. O să fie colantată într-un Peach Pink, ceva de genul Piggy Bank sau ceva de genul, îi zice la codul de culoare de la Inozotec, că culoare care are Liviu pe M4 la LW. Și o să fie super interesant. Nu am filmat ieri. Ieri am făcut, mașina este FL, de fabrică, este 2005 și m-am săturat oarecum de fața veche, cum s-ar veni, și am zis să fac ceva mai, ăsta dacă tot urmează să fie colantată, am zis că pun capotă, aripi și faruri de non-facelift, să dea mai mult AM3 și bară de M3, nu e originală bara, nu o fă. Unul că n-o pot, dar n-am vrut să dau țaban, sincer. Și am zis să fac oarecum un baby M320D, duma lui MTB, că de nu m-am extins foarte mult, să fi pus și bara spate, să fi pus și aripile față, să fi pus și aripile spate. Am zis că ajunge doar bara față și fața de non-facelift. Am prins un pont oarecum cu farurile, s-au pus doar pe 330 și pe M3. Deci cam alea pentru cunoscători o să fie ce trebuie. Vă las acum ceva cadre, cum duc mașina la pregătit și mai târziu trebuie să ajungă colantul. Dacă îi filmez, nu știu dacă o să pun vlogul ăsta undeva sau ceva, dar am zis să filmez așa pentru mine. Dacă cumva îl pun, dați like și abonați-vă. M-am pupat. Deci bun, am zis că revin ieri. Din păcate nu am mai ajuns ieri colantul, dar o ajuns astăzi. Îl am aici lângă mine. Vă las acum ceva cadre, întorc camera și să vezi și voi culoarea. Nu mai așteptam să fie chiar așa de roz. Zic că e un roz mai spălăcit, mai ăsta. Dar pe mașină o să arate pericol. Acum vă las ceva cadre și sper să vă placă. Bate și lumina aici. E ciudat rău. Mamă, e complet altceva pe cameră. Față viața reală. Nu știu, mi-a închis în viața reală. Pe filmarea arată mai deschis. Nu știu, dar eu zic că o să fie pericol. Și chiar o să fie interesant, rău. Mamă, uitați cine s-a întors. Tocmai ce-am luat-o de la pregătit și ne punem pe treabă. Bun, după ceva ori de lucru, după cum vedeți, haionul e gata. Și ce să zic, părerea mea că e bombă, deci arată complet diferit. Față de poze, față asta, în viața reală, e mult, mult mai bună. Dar uitați aici, bombă. Bun, băieți, uitați că prinde formă și ea încet, încet, după multe ore, nu știu, nu-s bun la matematică, dar de la 8 dimineața până aproape e 3 noaptea, deci vă dați seama, e gata și o laterală, am băgat ceva, dar urmează să fie gata în totalitate și o să fie bombă. După cum vedeți, e aproape gata. Am făcut tot botul aseară, doar că n-am mai filmat, că n-am apucat. Am fost super obosiți. Acum am ajutat Roli să terminăm bara spate și ne punem încet, încet pe asamblat. Ce avem aici. În sfârșit este și ea gata, după multe ore de lucru. N-am dormit deloc, poți să vezi și pe ochii mei și astea, dar eu zic că rezultatul pe măsură. Ce ziceți? Vă las acum ceva cadre. Sper să vă placă. Mie unul
Deci nu că-s uimit, deci e puțin spus uimit. Deci, doamne fel, ce fain arată, ce... E total altceva. E super, super, super faină. Încă nu e gata complet, o să vă explic acum după ce întorc camera și vă las cu ceva cadre. Mamă, mamă, ce bot are. Despre asta ziceam, încă nu e gata, urmează ceva folii, s-ar putea și sticle noi, Angel Eyes-uri folii. După aia ce să zic, nu știu, încă stau pe gânduri, s-ar putea să vopsesc jantele negre sau să le pun pe alea de pe N92. Dar nu știu, încă stau pe gânduri. Interiorii, după cum ați văzut în cadrele anterioare, le-am făcut albaștri. Urmează și 35 de pe uși cu reclama la garaj și el o să fie albastru sau turcoaz. Le-am lipit acolo că a fost 8 ceva cleme, am lipit cu ceva silicon bandourile. La fel și spatele, aici s-au rupt ceva. Deja zic că încă nu e gata 100%. Și cam asta aici e partea mai nasoală. Am dus difuzorul la vopsit negru lucios, să fie în ton cu detalii negru lucios. Eleronul care nu l-am putut lipi, nu știu, o să-l duc la băiatul care mi-a pregătit mașina să lipească el, să facă treabă bună. Și cam asta e. Sper să vă placă, v-am zis, mie unul. Deci, pâs super mega îndrăgostit. Da, uitați, și aici am lipit. Urmează ceva distanțiere pe față, alea. Încă e de lucru, dar eu zic că merge. Ce ziceți? Deci da, cam atât a fost pentru astăzi. Sper din tot sufletul că vă place. Aștept în comentarii dacă vă place sau nu. Și ce să mai zic, dați follow la Trișin Garaj pe Instagram. Dați-mi follow și mie dacă vreți. Abonați-vă, dați like, toate alea, știți și voi. Și să ne revedem cu bine. V-am pupat!